Salutare fraților! În primul rând vă urăm un călduros la mulți ani. Sunt Ragnar Eduard alături de Denis Luciurum. Salutare, dragi cinefili! Suntem la un nou podcast, o nouă emisiune pe care o avem în plan de ceva timp și ne-am gândit acum să-i dăm live, să zic așa, odată cu intrarea în noul 2022 și pe această cale vă urăm încă o dată la mulți ani și să sperăm că o să fie un podcast de lungă durată și că ăsta nu o să fie ultimul episod și nici primul. Adică primul este, dar nu o să fie ultimul. Înțelegeți voi care e ideea. Ok, începem prin a spune faptul că trăim de 2 ani într-o pandemie interminabilă. Viețile noastre s-au schimbat total și mulți avem o grămadă de probleme, dar cu toate astea există anumiți factori, de fapt, care ne ajută să trecem peste momentele astea. Printre ele, bănuiesc că ați ghicit după cum e și numele canalului și despre ce o să vorbim. O să fie un canal despre filme, practic o să vorbim despre filme. Și pentru că am pornit de la ideea cu statul în casă, cu COVID și cu 2021, care a fost un an destul de prost, cel puțin pentru noi, sper că pentru voi a fost mai bun, stăm să ne gândim la filmele care ne-au făcut cât de cât să ne simțim bine, să zic așa, în 2021 și filmele pe care le-am așteptat, mulți dintre noi probabil de ceva timp. Da, corect, și, asta vreau să zic și eu, am avut filme cu surprize plăcute și filme cu surprize mai puțin plăcute. O să am multe de zis despre filmele care m-au dezamăgit foarte mult, dar asta un pic mai încolo. Da, păi un film pe care îl așteptăm de foarte mult timp este primul topic care ne-a venit în cap și practic a fost momentul în care am zis, după ce am văzut trailerul ăsta, am zis, trebuie să facem asta. Este nu neapărat ultimul trailer, ci toate trailerele care au fost la Batman. Noul Batman care urmează să apară. Denis, ce ai să ne spui despre el? Martie 4 e ziua pe care mi-am notat-o în calendar. Prima oară când vreau în anul 2022 să merg la cinematograf. Am avut norocul, să zic, să reamintesc cum e să mergi la cinematograf după 2 ani de stat în casă. Și experiența e iarăși cel puțin pentru mine, acum nu știu cum sunt mulți oameni care cumva au făcut trecerea de la cinematograf la stat acasă, pentru că mulți dintre mari distribuitori, cum ar fi, nu știu, Warner Brothers, Disney, Netflix, etc., au început să aducă cât mai multe blockbustere și filme pe streaming services. Pentru mine, nu știu cum e pentru tine, Edi, dar pentru mine experiența de acasă nu a fost și nu o să fie niciodată la fel ca aceea când mergi la cinematograf, experiența de a conduce spre sala de cinematograf, de a te așeza la rând, să-ți cumperi popcorn, tu știu că ești mare cu nachos, să te așezi la locul de cinema. Câteodată mai mergi cu prieteni care au locuri în alte părți, dar se așează lângă tine sperând să nu vină cineva să îi ridice de pe loc. Și bineînțeles toată experiența la cinematograf. Am zis toate astea, dar Batman de Matt Reeves, trebuie să zicem asta, un regizor care pentru mine a făcut numai filme bune. N-am văzut un film prost de Matt Reeves și de asta sunt foarte interesat să văd Batman-ul ăsta. Sunt sigur că este ancorat în realitate și nu o să vedem cum suntem obișnuiți de la ultimele filme de la DC cu desene animate 3D și cu... Eu am uitat, uite, dacă e să vorbim despre Justice League, cum se chema personajul negativ? Ăla care colecta The Mother Boxes? Steppenwolf. Cum? Steppenwolf. Așa, Steppenwolf. Poți să-i spui Ștefan. Da, ok, așa, bossul final de la Mortal Kombat. Și cumva văd că Matt Reeves vrea să readucă universul ăsta Batman la ce a făcut Christopher Nolan. Ce văd este că cumva este mai dark. Cred că s-ar putea să fie cel mai dark Batman pe care l-am văzut de până acum. Ce zici? Ce vreau să punctez legat de ce ai spus tu acum
Tu știi asta, dar o să spun și telespectatorilor noștri, videospectatorilor, că trebuie să știi asta, că eu personal, și știi că noi ne-am și certat de foarte multe ori pe tema asta, știi că eu am considerat întotdeauna că trilogia The Dark Knight nu este un film cu supereroi, nu este o trilogie cu supereroi. Este un action detective movie ancorat în realitate, bazat pe un personaj, să zic așa, pe un personaj și pe un comic book character, dar nu e un comic book movie. Drept pentru care nu știu dacă The Batman se vrea ancorat în realitate la același nivel, dacă o să se ridice la același nivel în același timp. Trailerul arată superb, deci fiecare trailer arată superb. Robert Pattinson pare că face o treabă bună, oricum el nu e un actor prost, asta cred că știm cu toții, cred că putem să trecem peste partea cu Twilight și asta e tot ce vreau să discut despre acel pseudofilm. Știi că am văzut mulți, scuze-mă că știi că încă am văzut pe internet mulți oameni care au sărit cu gura când au văzut prima oară că Robert Pattinson o să fie Batman, au început să zică The Twilight Boy, why is the Twilight Boy? În continuu ziceau de Twilight, dar cei care încă mai zic de Robert Pattinson ca fiind băiatul din Twilight, asta înseamnă că ori nu se uită la filme în general, ori pur și simplu nu vor să recunoască capacitatea de mare actor ce are el. Scuze-mă că te-am întrerupt, continuă. Dar tu ți imaginezi, referitor la ce ai spus, tu ți imaginezi că ăia care au văzut doar Twilight au mai văzut altceva care spun asta? Ei au văzut, nici cărțile nu le-au citit, spre exemplu. Ideea e că Robert Pattinson oricum e un actor bun. Ok, și-a făcut gafa în Twilight. Asta este, cred că toți au nevoie de un paycheck la un moment dat. El a avut ghinion, unii au noroc, unii au ghinion. Adică putem să ne gândim, spre exemplu, și la Heath Ledger, că bănuiesc că mai ține minte cu toții cât backlash a fost când a fost ales ca Joker, spre exemplu. Și la fel putem să spunem și de Ben Affleck, spre exemplu, ca Batman, care mie personal mi se pare cel mai accurate Batman ever. Comic book style, da. Și mie îmi place cel mai mult. Vreau să ne înțelegem, pentru că în opinia mea există diferențe între trilogia lui Nolan și restul Batman-urilor. Adică unele sunt comic book movies, altele sunt ancorate în realitate detective movie. Okay. Acum, da, The Dark Knight este unul din cele mai bune filme cu Batman, dar este unul din cele mai bune filme cu Batman ancorat în realitate. Înțelegi ce vreau să zic? Adică la mine ți-am zis, ăla o să fie ancorat în realitate, genul Bond movies, ca să zic așa, și aia e comic book movie, e cu totul altceva. Dar că pornisem de la trailerul actual, din câte știu e bazat pe comicul din Year One, care e unul dintre comicurile cele mai bune din Batman, pe care încă nu l-am citit și vreau de câțiva ani să citesc, dar am spus că acum, înainte de film, chiar o să-l citesc, o să mă opresc din ce citesc acum ca să-l văd peste Express. Arată blană rău de tot. Adică tot. Ce vrei să zic? Arată super top, gen. Până acum am văzut încadraturile cum sunt luate, tematica cum e, adică tematica în sensul de environment, așa foarte dark. Mă aștept să văd, dacă țin eu bine minte tot ce știu așa pe Ish din Year One, mă aștept să văd un Bruce Wayne așa mai sloppy, știi, în care încă nu e... Abia învață. Exact, care se dezvoltă, învață să fie Batman, practic. Și cum învață ce are acolo în stânga să fie Batman. Masca nu se vede că e negru ca tăciunea, dar vrea și el aici. Stai că l-aduce pe Batman aici. He is the Knight. He is the Knight. Ai văzut și tu? He is vengeance. Nu se focusează camera că e prea întunecat. Și nu știe... Nu știi la ce trebuie să focuseze. Apropo de cinematografie, că tot spuneai, de ce este așa de bun cinematografia la filmul ăsta? Este pentru că DOP e Greg Fraser, dacă nu mă înșel, stai puțin să caut, care, dacă nu mă înșel și sper să nu greșesc, Greg Fraser, a făcut chiar recent, cei care merg la cinema știu sigur, cinematografia la Dune, ăsta de acum, Greg Fraser, la Star Wars Rogue One, la Zero Dark Thirty și la un film care mie îmi place foarte mult, vreau să-l mai văd o dată, știu că a fost nominalizat la Oscar,
Vice. Despre povestea lui Dick Cheney. Deci ca cinematografie, de asta este foarte bun, pentru că este unul din cei mai buni din industrie acum. Și ce mă mai place și mie, care este acum DOP foarte bun și eu aș vrea să-l văd la Hollywood din ce în ce mai des, este... Unde este? Vă zic acum. Mihai Mălai Mare Junior. Știi? Nu? Mihai Mălai Junior, care a fost DOP la The Master. La Jojo Rabbit. Oh. Zis-o de parcă Rabbit. Mojo Rabbit. Deci avem un român nominalizat la Oscar ca director of photography. Mulți români nu știu asta, dar asta a fost ca o mică paranteză. Așa. Batman. Cei care vor să vadă un comic book diferit, care s-au săturat să vadă vilani desenați, cartooni și boși de jocuri video, Justice League. Bă, mie mi-a plăcut Justice League. Eu chiar mi-a plăcut mult. Al lui Zack Snyder. Da, Snyder Cut. Nu ce, da, ăla da. Nu, corect. Snyder Cut a fost, mie mi s-a părut, mi s-a părut foarte bun. Nu știu ce părere au alții, dar chiar mi s-a părut un film foarte bun. Lung, n-am înțeles efectiv, am înțeles că a vrut să-l facă pentru IMAX, de-aia avea cut-ul ăla de 4:3 parcă, dar overall mi s-a părut un film foarte bun, adică acum poți să înțelegi anumite chestii pe care în ăla original te gândeai, ce se întâmplă aici? Au reparat foarte multe. Bine, un film de 4 ore. Nu mă deranjează. Justice League-ul ăsta lui Zack Snyder, într-adevăr, de cel director Scott a reparat, dacă nu toate greșelile pe care le avea release-ul care a fost dat la cinematograf. Pentru că ăla din cinematograf a fost tăiat și reschimbat și au adus regizori noi și au făcut tot ce Zack Snyder nu voia să facă. Acum știi care mai e chestia? Că eu mă gândesc, Zack Snyder a stat un an și ceva în spate, s-a uitat la tot ce noi, fanii, am avut de spus negativ despre filmul care a fost released la cinematograf și a avut timp să își schimbe, să taie, să adauge ce voia el ca să facă un film bun. Acum nu știu dacă el se folosește ca o scuză, că el a spus, Zack Snyder, în interviuri, că ăsta era planul lui de la început. El nici nu văzuse și nici nu a văzut nici acum filmul inițial. Nu știu dacă să cred chestia asta. Nu știu care e faza. Tot ce știu e că nu prea au fost multe rișaturi. Deci, practic, s-a folosit materialul brut, să zic așa. Am senzația că doar post-credit scene-ul a fost făcut acum. Și ai văzut că ăla, sincer, mă scoate total din film. Ăla ultimul aș fi fost ok să nu fie. E cumva într-un alt vibe total. Stai un pic, la care dintre ele te referi? La post-creditul cu ăla? Ultimul, spoilers, pentru cei care n-au văzut, e de un an și ceva. Cine n-a văzut filmul ăla? Spoiler, dar ați văzut filmul oricum. Ultimul când cumva e Injustice. Mie mi-a plăcut ăla. Chiar mi-a plăcut și ce mi-a plăcut în trailerul ăla, și zic sincer, și asta, știi că, la fel, dacă mai ții tu bine minte, acum foarte, foarte mulți ani, când a fost prima dată Jared Leto anunțat ca și Joker, dacă mai știi tu că începusem noi să cochetăm iarăși prima dată cu ideea asta de să facem review-uri la filme și chestii de genul ăsta, și îmi făcusem eu, pentru că sunt și un scriitor de mare top, dacă mai știi, făcusem un blog și băgasem eu știri din blog despre știri din filme. Și dacă mai ții tu minte, am fost marele hater al lui Jared Leto ca și Joker. De la începând de la cum arată, că doar asta aveai în momentul ăla, că era fix prima poză cu el. Și timpul a trecut, l-am văzut pe Joker pe ecran, Jokerul lui Jared Leto mă refer, am văzut cât de hidos poate să fie un personaj și cât potențial ratat poate să fie într-un personaj. Și după aia ai un minut de Joker cu Batman, Jokerul lui Leto cu Batman, și efectiv într-un minut Jokerul ăla a făcut
mai bine decât a făcut oricând a apărut până acum în momentul ăla. Deci în momentul ăla chiar l-am văzut pe Jared Leto că poate să fie Joker. Adică chiar ăla. Ai văzut că nu are tatuaje? Ai văzut că nu mai avea tatuaje, nu? Păi da, pentru că probabil să Oare gândește și că le-a moda scos? de trap dispare acum în curând și De când l-a lăsat Harley Quinn, ce a zis, că își scoate tatuajele, se îmbracă la costum și se duce ca avocat, ca notar, ca ceva se face Joker. De-aia nu mai avea tatuaje. Oricum, acum n-am. Că, din câte știu, Warner Brothers au confirmat, spre exemplu, că nu o să avem continuare la Justice League și că doar asta e, deși ci că sunt tot felul de petiții să se continue Justice League-ul. Acum, eu nu înțeleg ce fac DC. Ideea e că am senzația că, de fapt, acum să știi că există un avantaj pe care DC-ul are în momentul ăsta, odată cu venirea lui The Batman, că despre asta începusem să vorbim efectiv. Știm că o să fie Flashpoint Paradox, o să fie primul film al lui Flash. E confirmat, e tot ok. Ben Affleck știm că o să fie în el. Ce e interesant, citisem undeva că Ben Affleck trebuia să aibă un rol relativ secundar și până la urmă a vrut să fie rol personaj principal, ceea ce e foarte tare. Dar acum, având și Batman-ul lui Matt Reeves, pe Robert Pattinson, ar putea să facă Flashpoint Paradox-ul, adică DC-ul ar putea în momentul ăsta să se lanseze efectiv cum trebuie pe nișa lor de supereroi. Mai ales dacă o să bubuie cum trebuie The Batman. Și trebuie să adaug, nu e singurul Batman care o să apară în Flash, confirmat. Exact. Este și Batmanul lui Michael Keaton. Da, exact. Care exact. o să apară și mulți, sunt știri, nu e oficial, nu se știe încă, mulți spun că iarăși Batmanul lui Michael Keaton o să-l schimbe pe Batmanul lui Ben Affleck și că Ben Affleck iarăși e out din DC și că iarăși e o dramă pe care nimeni dintre noi nu vrea să o audă, nici studioul, nici nimeni, pentru că tot ce poate să facă este să-i facă rău unui film. Drama din asta inutilă, în care se ceartă, se împacă, iarăși e out, iarăși e in. Dar ce știm momentan este că avem 3 Batman. Cum am avut... Las asta, știu, vreau și eu să zic asta, dar am zis că mai păstrez pentru un pic mai încolo. Spoiler? Da, că încă suntem în teritoriu de spoilere și cât a trecut? 2 săptămâni de când a apărut? Aproape 3 săptămâni de când a apărut filmul. Așa că spoilers, dacă nu vreți să auziți despre Spider-Man No Way Home, nu o să facem acum review sau ceva de genul ăsta, dar nu ai cum să vorbești despre filmul ăsta fără să dai mici detalii despre el care poate vă vor interesa atunci când vedeți filmul și poate aveți nevoie să nu vi le divulgăm noi. Cum? Ca să continui, am avut 3 Spider-Man la Spider-Man No Way Home. Primul lucru ce vreau să zic este că când o să-l văd pe Andrew Garfield, l-am tot sunat pe telefon, nu vrea să-mi răspundă. Când o să mă văd cu el, o să bat palma cu el și o să-i dau și 2 palme, că e cel mai mare mincinos pe care l-am văzut. Nu e mincinos, it's called acting. Acting, da. Omul 3 luni de zile, 4 luni de zile a avut și foarte multe interviuri pentru că a făcut și Tic Tic Boom, pe care n-am apucat încă să-l văd. Am auzit că el ar trebui să primească o nominalizare la Oscar pentru Tic Tic Boom. Vreau să-l văd, știu că este pe Netflix, n-am apucat să-l văd. A avut și foarte multe interviuri și la fiecare interviu el a trebuit să răspundă cu aceeași chestie, că el nu e în film. Știi ce m-am gândit? Tu ai văzut vreun interviu cu Tobey Maguire? Urma să spun chestia asta și fix voiam să spun așa, că absolut toată presa era înnebunită după ideea de Andrew Garfield în film, pentru că el a fost singurul care a negat cu vehemență că o să fie în filmul ăsta. Tobey Maguire mi se pare că a avut o ieșire când era filmul încă în preproducție, dacă stau bine să mă gândesc, în care a spus că s-ar putea să existe un cameo, dar că o să fie un Spider-Man total diferit de ce am văzut noi. Dar acum, sincer, nu mai știu dacă el a spus asta
sau a fost altcineva care a spus asta în numele lui, ceva de genul ăsta, dar cert este că chiar văzusem pe net, tot la o emisiune asta de film, cum spuneau oamenii că Andrew Garfield Tom Holland nega faptul că Andrew Garfield e în film, Andrew Garfield nega faptul că este în film, meanwhile Tobey Maguire își promova Baby Boss. Era acasă, n-avea nicio treabă Tobey Maguire, n-a avut niciun stres, n-a avut absolut nicio problemă de genul ăsta, pe când ăștia doi au trebuit să-și salveze joburile, pentru că știm că Kevin Feige era cu sniperul undeva pe clădire, în caz că vreunul divulga vreun secret. Pentru cine nu știe, Marvel-ul are unul dintre cele mai bulletproof contracte ever, adică atunci când ai semnat cu Marvel, nu doar că semnezi să apari în filme, cameos și chestii de genul ăsta, dar n-ai voie să divulgi 10 milioane de chestii, adică au fost foarte mulți actori, stai un pic, îmi scapă cum îl cheamă, Hulk. Actorul lui Hulk, îmi scapă cum îl cheamă. Era să zic Eric Bana. Da, și eu tot la Eric Bana mă gândeam. Și la Edward Norton. În fine, ideea e că toți au avut chestia asta și au spus că e foarte, foarte, foarte greu să Mark Ruffalo. Așa. Toți, și a mai avut și Chris Evans a avut o ieșire la un moment dat în care a spus că după ultimul Captain America el nu o să mai facă niciun film ever și o să se apuce de teatru. Mă rog, eu cred că e fals asta, pentru că efectiv nu mai poate după totul contractul de la Marvel, pentru că e chiar foarte, foarte greu. Și de asta a fost super dubios, pentru că practic Marvel și Sony de altfel au trebuit să promoveze un film care aducea și o nostalgie copilăriei noastre, fără să spoileze, să zic așa, să folosesc un cuvânt inventat de mine, fără să spoileze ce o să fie în film, și cu toate astea, a reușit. Da, adică, da. Asta înseamnă să fii bun la jobul tău. Hai să lăsăm un pic Spider-Man acum, pentru că o să avem o discuție specială doar despre Spider-Man la un moment dat și să nu spoilăm acum încă. O să avem o discuție cu spoiler alert, o să fie film in your face, nu o să fie review, o să fie un open talk based on ăsta. Ok. Uite că tot mai pe fundalul tău este Ce trebuie. Fix despre asta vreau să vorbesc. Un alt film pe care l-am așteptat cu sufletul la gură, să zic așa. Bine, unii, sincer să fiu, din start am știut că o să fie mizerabil. A fost mizerabil. Știi că vorbeam chiar astăzi, când puneam primul episod la cale, vorbeam despre ultimul Matrix, că despre el este vorba. Și tu m-ai întrebat dacă am apucat să-l văd și eu ți-am spus, l-am pornit și l-am oprit. Deci, ca o paranteză, m-am apucat să mă uit la Spider-Man de Animated Series și am oprit Matrix să continui să mă uit la Spider-Man, pentru că o să mă uit cap-coadă la el la un moment dat. Poate până la următorul episod o să venim cu un open talk despre Matrix, să vorbim mai mult despre el. Ceva paralele cu prima trilogie și cu ultimul film, poate, dar nu suntem singuri care spunem că este mizerabil filmul. Și toată lumea spune asta, pentru că filmul în sine este mizerabil. Nu era nevoie. Nu era timpul. Nu am văzut pe nimeni să fi zis ce dor mie să văd un film Matrix, pentru că dacă e să o luăm așa, ok, hai să o luăm de la început. Dacă e să ne gândim, filmul acesta, Matrix, prima parte, e un film de sine stătător. E un film SF perfect, aproape perfect. Cred că vrei să spui la ce mă gândesc eu acum. Nu trebuia să fie o trilogie. Exact, sunt de acord. Nu trebuia să fie o trilogie. E la început, la final, cum se termină, el zboară frumos, așa. După care nu știu ce s-a întâmplat, nu știu cine le-a... După primul film, cred că mulți oameni și-au făcut propriile idei despre film. Unii au spus că Matrix este un film cu mult kung fu și e doar despre bătaie. Alții au zis că este de fapt despre metafore despre Biblie și Jesus imagery.
Și alții au văzut ca ar fi doar SF în care trebuie să ne batem cu roboții, cu Zion, cu whatever. Așa că ăștia, frații, Wachowski. frații atunci, Dan atunci Brothers. frații, ex-brothers, da. Probabil n-au știut ce să facă, știi? Au zis, nu știm în ce direcție să o luăm. Așa că au luat-o, eu zic, în direcția greșită, cu foarte mult Isus, tematici pe biblice, cu Isus, Neo e Isus, drept dovadă că s-a răstignit și a murit pentru restul oamenilor. Primul Matrix a avut oricum un amalgam de toate. Adică filozofie, religie, SF. Să nu uităm că până la urmă Matrix a pavat drumul pentru SF-urile ce au urmat după. Adică a fost un film revoluționar care este unul dintre cele mai bune filme, clar, adică să ne înțelegem. Ok, nu e Godfather. Știm cu toții, dar e un film revoluționar. Bullet time. Ce m-a deranjat pe mine în următoarele Matrix-uri cel mai mult, spre exemplu, a fost, mai ales în al doilea, deși mie al doilea mi-a plăcut mai mult decât în Reloaded, mi-a plăcut mai mult decât Revolutions, faptul că absolut toată coreografia aia, care era over the top, au ajuns să o facă CGI și nu e vorba că au făcut-o CGI, dar au făcut-o prost. Adică cred că știu la ce te gândești. Scena, când s-a bătut aia 100 de... Când Neo se bate cu o armată de Agent Smith și efectiv se transformă în gumă de mestecat care se învârt și se bat, este absolut grotescă. Apoi ai în Matrix Reloaded ai două personaje pe care le introduci, gemenii ăia. Ai două personaje care... White chicks. Eu așa le-am zis mereu, white chicks. Acei white chicks, nu știu dacă e politically corect să spui white chicks acum, dar înțelegi tu ideea. Ai gemenii ăia care sunt prezentați ca... nu neapărat ca niște big villains, dar îi vezi că impun teamă, știi? Adică sunt impunători în cadrele alea, cum sunt așa, gen cum stau, cum se mișcă, felul lor de a fi, știi? Le vezi și puterile după aceea. Deci ai personajele astea două, care după părerea mea este motivul pentru care, unul dintre motivele pentru care a flopuit Matrix Reloaded, la fel cum a flopuit și Star Wars. Știu că e o paralelă Star Wars primul, pentru că ai 15 minute de awesomeness la sfârșit cu Darth Maul, un personaj super șmecher pe care te piși, pe care așa pe el în 2 minute. La fel și aici, ai două personaje care dispar așa, adică tu le introduci doar ca să dispară, dar care sunt personaje pe care puteai face ceva. Puteai face ceva mare cu ele. Știi, să-i pui big villains, ok, nu villainul final, dar puteai să faci mult mai mult decât au făcut ei. Da. Și, ok, înțelegem de ce Matrix Reloaded și Revolutions sunt slăbuțe. Cu toate astea, ce s-a întâmplat în Resurrections, ce a făcut Neo și Lana Wachowski, și să ținem cont că n-a lucrat cu soră sa acum. Cred că dacă ar fi lucrat împreună... Asta cred că e primul și ultimul anul ăsta. Am intrat în discuții. E adevărat, a lucrat cu soră sa actuală. Da? Dacă ar fi lucrat împreună, cred că la Matrix-ul ăsta, poate că ar fi fost mai bun. Dar... ar fi putut. Sunt mii și mii și milioane de soluții și de metode prin care poți să faci un film bun. Orice continuare la orice. Ideea e că trebuie să știi când să faci, dacă e nevoie, dacă ai un scenariu bun. Eu asta n-am înțeles. În primul rând, în primul rând se numește Resurrections, da? Păi pentru că intră din nou. Adică practic e tot primul film un pic altfel. Fiindcă ăsta e un reboot, un soft reboot. Nu era mai ok să schimbe titlul la Matrix Reboot? Că o luăm tot pe Matrix, pe programming, pe redeschizi calculatorul, reînviatele astea. Nu e mai bun reboot decât Resurrections? Că nu poți să Resurrections la un program, că el e un program. Ai fi surprins. Din start mie mi se pare că numele e ales greșit. Putea să se cheme simplu The Matrix. Și în funcție de cum lovea la box office, de atunci puteai să ai 10.000 de variante cum abordai situația. Puteai să le iei ca un film de sine stătător, puteai să le iei ca o renaștere a francizei, puteai să o iei ca absolut orice. Dar tot când îi pui numele Matrix Resurrections în condițiile în care știm cu toții cum e filmul, cel puțin prima parte cât am văzut-o eu despre ce e vorba, practic Lana Wachowski ce a făcut a fost să distrugă prima trilogie. Adică trilogia, de fapt.
Ok, spoilere, nu cred că cuiva o să-i pese, nu cred că e mare spoiler, chiar nu cumva nu strică povestea nici de cum. Așa în mare, în prima parte a filmului, Neo se trezește iarăși, iar e în fața calculatorului, însă de data asta este game developer și este un game developer foarte cunoscut, foarte mare, gen Hideo Kojima. Și ghiciți ce jocuri a făcut. Dacă a zis Matrix, da, ați ghicit. El a făcut trilogia de jocuri Matrix, pe care noi o văzusem ca filme. Iar acum vine șeful lui la el în birou, sau mă rog, îl cheamă în biroul lui, și îi spune că Warner Brothers, vor începe să facă un nou joc Matrix și o vor face cu sau fără noi. Prin noi în film se referă frații, surorile Wachowski. Astea sunt dialoguri în film. Asta e foarte meta. Uite, știu că s-a auzit pe review-uri, deci toți review-urile de Matrix au zis meta. O să zicem și noi cuvântul meta. Este foarte meta. Oh, eu credeam că e woke. Sau woke. Ok, uite, ca să nu zicem meta, zicem woke. E foarte woke. Ea probabil a crezut că dacă în propriul tău film îți vezi problemele sau vezi ce nu ar trebui să faci, precum asta să vorbești, că studioul vine și îți mai cere un film și o vor face așa, poate crede că noi ca și public o să spunem, mamă, ce tare. Știi? Da, pot să înțeleg asta. Ar fi ceva dacă ai avea o substanță, dacă avea o poveste, dacă avea o ceva. Tot ce este filmul ăsta este pur și simplu un sfert din el sunt cadre și scene din Matrix-urile dinainte și o poveste foarte, foarte prost scrisă, de parcă este un fan film făcut de cineva care e în primul an de facultate. Drept dovadă, la ce vreau să și ajungem, este să caut numai puțin aici. Unde este? Deci, Matrix Resurrections a avut ca buget 190 de milioane de dolari. Asta doar producție. Nu luăm în considerare advertising. Nu luăm în considerare reclamele, posterele, etc. Nu a fost un advertising foarte agresiv. N-am văzut foarte multe trailere, n-am văzut foarte multe postere, reclame la televizor, nu? Tu ai văzut? Eu n-am fost atent, nu... N-am prea văzut. Deci să zicem că... Nu, a fost mai mult... A și avut ghinionul să pice contra lui Spider-Man în aceeași perioadă. Tind să cred că l-a afectat mult asta. Știi care e chestia? Apropo de asta, n-a fost ghinion. Au păstrat data asta și au vrut pentru că au considerat că oamenii vor merge la film strictly pe baza numelui. Auzi Matrix, zici, e Matrix. Da, păcat că acum auzi Matrix și trage apă. Da. Deci, din start au avut prea mult... nu știu cine a luat deciziile, nu știu cine așa, dar oricum a luat fiecare decizie proastă pe care a putut să ia, au luat-o. Deci, să zicem, bugetul a fost de 200 de milioane de dolari. Da? De când a fost released filmul, asta este 10 decembrie 2021, 10 decembrie, până acum, când filmăm noi, 2 ianuarie, încasările worldwide, global, sunt de... Tu cât crezi că ar fi? Stai că parcă mă uitasem, nu știu, 70 de milioane parcă sau ceva de genul ăsta. Ești aproape, 72 de milioane 305 mii. Astea sunt încasările worldwide, cu un buget de 200 de milioane. Deci este safe to say, nu știu dacă vor acoperi să ajungă even, e flop. Este, da, clar. E flop. Acum, mulți se întreabă, asta o să încheie total
înțelegerea sau, mă rog, planurile pe care Warner Brothers pentru că ei voiau să facă următoarele filme. Dacă uite-te la film. În film sunt e un dialog în care cumva pregătește pentru următorul Matrix. Mulți se întreabă dacă o să mai aibă loc un următor Matrix. Bă, eu nu cred. Eu zic că depinde. Depinde foarte mult, nu neapărat de box office, ci depinde foarte mult de scenariu. De un alt scenarist, de un alt regizor, de o viziune total diferită, de un cast diferit, de practic o idee total nouă, diferită, care să cumva să fie o idee, cum a fost primul Matrix, a adus oamenii în cinematograf, nu pentru că știai cine e Keanu Reeves, nu pentru că știai cine e Carrie Ann Moss sau cum îl cheamă? Morpheus, mă rog, acum am lapsus, ci pentru că era ideea foarte bună. Bă, da. O idee fresh. Dar e greu să reinventezi chestia asta acum, mai ales cu un cast nou. Au încercat cu asta. Au încercat aici, dar eu am înțeles că video games acum în ziua de astăzi sunt foarte mulți gameri și toată lumea se joacă și așa, dar nu așa atragi gamerii. Gamerii, poate mulți cred, și cred că și Lana crede la fel, că sunt din ăștia, sunt niște grăsani care stau în basement și dacă le bagi în gât pur și simplu, uite, ia Matrix, o să se ducă fără să verifice, fără să aibă o idee a lor, fără să gândească, fără asta. Eu cred că aici au greșit. S-au gândit că pur și simplu gamerii sunt pur și simplu niște oameni care nu au cultură, chiar și pop culture. De acord. Deci, pe de o parte, Batman merită văzut, e ceva fresh, e ceva diferit. Tot ce am văzut acolo dă de înțeles că este de mare interes și este de calitate. Tot ce am văzut la Matrix, inclusiv trailerele, care, sincer, ultimul trailer nu mi-a plăcut, primul trailer mi-a plăcut. Mi s-a părut foarte interesant, mi s-a părut ceva chiar interesant, chiar ceva de văzut. Matrix din opinia mea, acum, nu e de văzut. Dar, ce vreau să zic, Eddie, și vreau să știe toată lumea, asta e frumusețea filmelor. Totul este subiectiv. Dacă mie nu-mi place, asta nu înseamnă că eu am dreptate și că așa e ca mine. Poate ție îți place, poate lui X îi place. Și asta foarte bine, mă bucur, asta e frumusețea filmelor. Asta vreau să spun. Dacă doriți să lăsați mesaje, dacă doriți să comentați, dacă doriți să puneți întrebări, dacă doriți să aflați unele lucruri, puteți să ne lăsați mesaje. Noi o să verificăm fiecare mesaj și o să răspundem la următorul podcast. Vrei să adaugi ceva la Matrix? Mai vrei să mai zici ceva de Matrix? Nu, n-am ce să mai adaug, dar o să fac legătura între Matrix și următorul topic pe care îl avem acum. Este de ce not Samuel L. Jackson, adică Morpheus, că nu e Samuel L. Jackson Morpheus, v-ați prins, nu a revenit în Matrix. Știi că avem o franciză mare care se pregătește de Big End-ul, care o să fie filmat în 2 părți, și personajul principal, care e foarte un familist convins, încearcă să-l racoleze înapoi pe The Rock în film. Vorbim despre Fast and Furious, ca să ne înțelegem. Nu știu cum se cheamă franciza. Fast franchise, Furious franchise, Fast 9, Destiny franchise, Destiny's Child franchise, habar n-am. Cert este că bănuiesc că știe toată lumea că a fost un conflict între Vin Diesel și The Rock. 2 alpha male până la urmă, unul mai puțin carismatic decât celălalt, acela fiind Vin Diesel, pentru că The Rock chiar are carismă, adică am vrut să fiu clear. Când ai 2 alpha male într-un genul ăsta de film, se ajunge la probleme, din păcate. Și de asta The Rock nu a apărut în ultimul film, deși, după părerea mea, The Rock cumva a revitalizat franciza.
Și acum stau să te întreb pe tine și Mhm. așa intre și pe spectatori, telespectatori, să ne lase și comentarii dacă ce părere au. Ți se pare că The Rock a acționat cum trebuie să nu se întoarcă în franciză pentru ultimul film? Aici trebuie să o luăm puțin de la început, pentru că trebuie cumva să punem în perspectivă tot ce s-a întâmplat. Fast and Furious mereu a fost o franciză de succes. Mereu au avut de câștigat. Mereu au avut la box office prin planul când au apărut filme noi. Însă Fast 5, când a apărut prima oară The Rock, cel mai cum bun îl din cheamă franciză, după personajul părerea mea. Luke Hobbs. Da. Luke Hobbs, când a apărut personajul lui The Rock în Fast 5, preferatul meu Fast, Îl chema Luke? a revitalizat cumva toată franciza. De la Fast 5 au început să aibă numere la box office care concurează cu Marvel, care concurează cu Disney, care concurează... e primul Fast 7, filmul în care e și ultimul film al lui Paul Walker. Este primul film din seria Fast and Furious care trece de $1 miliard. Un film cu mașini până la urmă, adică... Așa era la început, acum... Da, e mai mult un heist movie. Atunci când ai doi alpha male pe platou, e normal să ai ciondăneli. Din ce am văzut tot și din ce am înțeles și din toate știrile care au apărut, este că Vin Diesel și The Rock au avut niște neînțelegeri pe baza producției. S-a implicat și prietenul tuturor, prietenul nostru Tyrese, Work for That Paycheck Tyrese, a intrat și el în discuție fără vreun motiv. Am înțeles, sunt o mare familie acolo și cumva când a văzut că nu știu ce ar fi, frate, văr pentru Tyrese, Vin Diesel, nu știu, când a văzut că e ceartă cu The Rock, s-a implicat și el. De acolo totul a degradat, The Rock a înțeles și a completat ca un profesionist contractul, pentru că, bineînțeles, când faci astfel de contracte cu astfel de francize și cu astfel de filme, nu faci contract pe un singur film, ci faci de obicei pe o trilogie, drept ce cred că a făcut și el, nu? 5, 6 și 7, nu? Da, nu, a fost și în 8, parcă. Nu mai știu. 8 nu e ăla în care toate scenele nu s-au filmat între ei? Adică n-au fost pe același set niciodată? Eu nu mai țin minte ce s-a întâmplat în 8. Vin Diesel, spoilers, pentru cine n-a văzut filmul, Vin Diesel află că vine Cypher aia și... Da. E când e el rău și trebuie să... Da. Da, nu e... E? Da, e Gone Rogue. Da, e și în 8, ai dreptate. E și în 8. Dar e în 8, da, doar 3 la început și la final. Da, și fiecare scenă e oricum și scenele alea sunt filmate fără Vin Diesel, adică sunt separate. Da, e scena când își rupe, cum se numește? Gipsul? Știi, care are mâna în gips. Acolo e scena când își rupe, când face așa și își rupe... Când își flexează mușchii, da. Da. Eu atunci o să pot să consider că e timpul meu să plec de pe planeta asta, după ce am reușit să-mi flexez mușchii și să rup gipsul. Deci până atunci eu n-am de gând să plec de aici. Deci urmează să... 2022, dream big, you can do it. Ca să revenim, că am deviat, deviat foarte mult. Au avut discuții. După toate ce s-au întâmplat, au avut discuții. Vin Diesel și cu The Rock. Asta a spus The Rock la un interviu de la CNN. Au avut discuții, au discutat despre reîntoarcerea lui în Fast 10, care știi cum o să se numească? Probabil. Fast and Furious, simplu. Și la Furious, că e 10. Furious, știi? I-O transformă în 10. Make sense. Part 1 și Part 2. Așa, da, exact. Iar The Rock l-a refuzat pe Vin Diesel în persoană, spunându-i, și
a ajuns la un acord. The Rock a spus că el nu mai dorește să mai facă parte din franciză, însă le urează numai lucruri bune și la cât mai mulți bani. Fast forward acum o săptămână, 2-3, nu știu cât a fost, Vin Diesel vine public și public face o scrisoare către The Rock în care îl roagă să se întoarcă, să leagă de familia, mă rog, îi implică și pe copiii lui Vin Diesel, îi spun că toată lumea la mine acasă, chiar și copiii îți spun unchiul Rock, și fă-o pentru Paul Walker. Ceea ce mi se pare cumva disgrațios din perspectiva asta. Nu prea bagi familie în business și nici nu aduci vorba despre oameni care nu mai sunt aici, doar ca să poți să faci așa cum vrei tu. Era mai frumos și mai grațios să îl sune, să mai vorbească încă o dată doar ei doi. Bă, e de prost gust ce a făcut, într-adevăr, doar că, fiind cu cuțitul cumva la os cu filmul ăsta și vrându-l atât de mult în film, a apelat la ideea care cumva mie nu mi se pare rău dacă discuția ar fi fost păstrată între ei. Adică la modul, bă, hai mă, că pentru Paul Walker fă asta. Da. El a ieșit public, ok, Vin Diesel nu mi se pare cel mai smart om de pe fața pământului, ce-i drept. De acord. Dar, da, abordarea a fost cumva greșită, sincer să fiu. Adică ar fi trebuit să o păstreze cumva, între ei chestia asta. Deși pot înțelege că, practic, cumva, ce e mai urât, de fapt, este că nu doar că s-a folosit de morți, ca să zic așa, ci a pus și o presiune nescrisă, să zic așa, asupra lui The Rock, ca fanii Fast and Furious, că aparent există, or să sară pe spatele lui The Rock să intre în filmul ăla și, practic, el poate să-și primească un relativ hate pentru ceva gratuit, să zic așa. Exact. Asta sunt. Deci eu sunt, nu vreau acum să zic că sunt team cineva, însă The Rock este îndreptățit, are voie să-l refuze chiar și public. Nu văd de ce, dacă au avut discuțiile astea și au discutat pe tema asta, eu înțeleg, la fel cum ai spus și tu, de ce Vin Diesel ar dori, pentru că este ending-ul, vrea să aducă tot cast-ul. Din ce am înțeles, și Paul Walker se va întoarce în ultima parte. Am înțeles că au angajat un professional necromancer pentru treaba asta. Însă, știi cum este, în viață mai câștigi, mai și pierzi. Acum e clar, din ce a dat interviul The Rock clar 100% nu va apărea în ultima parte din Fast and Furious. Asta dacă nu cumva e prieten cu Andrew Garfield și fac deși la cum se ceartă și cum s-au certat în trecut, chiar nu cred că e ceva pentru box office. Chiar nu cred. Bă, cum spune un raportat la ce ai spus tu, cum spune un idol de-al meu, some days may be good, some days may be shit, Gennaro Gattuso mai exact. Ai zis de Andrew Garfield acum și ne pregătim de topicurile alea grele, ca să zic așa, dar până să ajungem la topicul ăla cu Spider-Man ăla haosat, Tom Holland, cum se pare ție ca actor? Ca actor? E foarte bun ca actor. Îmi place, e talentat. Nu am văzut în destul de multe filme astfel încât să-mi dau seama de talentul lui actoricesc. Filme în care poți să-ți exprimi și poți să-ți arăți talentul. L-am văzut în tinerețe când avea 12 ani, 9 ani, jucând în unele piese. Nu mi-a plăcut. Dar ca actor este talentat. Îmi place ce am văzut până acum. Atât, mai mult de atât nu pot să... Trailerul de la Uncharted. Da. Părere? Mai ales că tu ești fan Uncharted. Adică noi suntem și gamer, ca o paranteză. Și avem certuri mereu eu cu Denis, pentru că eu în ultimul timp mă plâng. Nu mai am ce să mă joc. Și el îmi spune, joacă-te Uncharted. L-am jucat pe primul, mi-a plăcut, am intrat la al doilea, mi s-a părut mizerabil al doilea.
Nu, horror, trebuie să joci Uncharted. Și acum, fiind, cum se numește, un film bazat pe una dintre francizele de gaming care îi place lui Denis, e mai îndreptățit oricum decât mine să-și dea cu părerea despre filmul ăsta. Știi ce eu când am auzit că se va face un film Uncharted, din start m-am gândit oricum, e film după jocuri. Din start nu am încredere, nu o să fie cum trebuie. Dar dacă e un film care se face după un joc, care să iasă cu adevărat bine, ăsta ar fi Uncharted. Și zic și de ce. Uncharted, ca joc... Că zic eu de ce nu o să fie bine. Uite, ascultă ce am de zis și după aia spunem dacă am dreptate sau nu. Uncharted, ca și joc, este luat, are influențe, este influențat de mai multe filme. Indiana Jones. E primul care îți vine în cap. Clar, Indiana Jones. Misiunea Imposibilă. Fair. Cred că e și un pic de Tomb Raider. Și Tomb Raider. Ok. Și Tomb Raider. Filme care au avut succes și care sunt nu mai puțin să dau mascota jos. Așa. Nu pot să cred că a stat acolo până acum. Da, vreau și eu să facă parte din podcast. Așa. Filme care sunt foarte cunoscute, filme care au făcut actori foarte mari cunoscuți, drept dovadă, Harrison Ford, Angelina Jolie și Tom Cruise. Acum să se facă un film după un joc, care jocul la rândul lui a fost făcut după alte filme, eu aveam cumva speranțe. Cum n-am avut speranțe la Assassin's Creed și la... Mi-a plăcut că ai zis aveam. Da, aveam. Pentru că eu am terminat seria Uncharted de 2 ori fiecare joc. Personalitățile lor, modul în care interacționează, prin ce trec, totul de la început până la final este captivant în joc. Nathan Drake, personajul principal, și Sully, care este mentorul lui de când era mic, au o chimie între ei extraordinară, cum n-am văzut în foarte multe jocuri. E o chimie extraordinară. Și asta mi-era mie cel mai mult frică, cumva să pot să văd în film faptul că găsesc 2 actori care poate să aibă aceeași chimie. Ce au ales ei în schimb sunt 2 actori care mie îmi plac, sincer, îmi plac. Îmi place Mark Wahlberg. Îmi plăcea de când era Marky Mark și era rapper și făcea reclame la Calvin Klein. Și Tom Holland, care e Spider-Man. A făcut doar Spider-Man și încă 2-3 filme, Cherry, nu? Și The Devil All the Time. Am mai făcut unul în spațiu, mi se pare. Unul spațiu? Da, parcă am senzația. Nu l-am văzut pe ăla. Sunt actori buni, dar ei mereu se joacă pe ei înșiși. Deci sunt actori care se joacă mereu pe ei înșiși. Atât. N-am văzut în acest trailer din Uncharted să zic, uite, nu mai e Spider-Man. Are alte manierisme, are alte, nu știu, gesticulează altfel. La fel și la Mark Wahlberg. Uite, nu mai e Mark care, hey, what up guys? How's it going? Are you good? Are you good guys? Deci, și acțiunea pe care am văzut-o cu CGI-ul, care nu mi se pare de calitate, glume care pur și simplu nu mi se par că hit the mark. Deci pentru mine n-am așteptat. Da. Nici n-am vrut. Involuntar. N-am așteptări deloc la filmul ăsta. Nu... Mi-e frică să-l văd, pentru că aș dori să fie ceva bun, dar nu cred că va fi. Aici e o problemă legat de Tom Holland și de Uncharted. În primul rând, că ai spus chestia asta pe care și eu vreau să o spun, cu ce joacă fiecare,
este că Tom Holland, ok, nu e un actor rău în Spider-Man, e goofy, e cum ne place, deși în continuare Tobey Maguire pentru mine este Spider-Man-ul meu preferat, dar joacă bine pe Spider-Man, ok, n-am absolut nimic ce să reproșez aici. Problema este că el nu suferă de sindromul Johnny Depp, în care a avut un rol de Captain Jack Sparrow și a fost atât de bun rolul ăla încât absolut toată lumea îți dă roluri și să joci la fel ca atunci, ci suferă mai mult de sindromul Jesse Eisenberg, în care el joacă același lucru non-stop. Când a fost Zuckerberg, a jucat la fel când îl juca pe Lex Luthor. Și când juca în Zombieland, spre exemplu, la fel. Deci e exact aceeași chestie. Diferența este că cumva Jesse Eisenberg are niște ani în spate, are o vârstă până la urmă, în care a reușit să-și crească drum prin felul ăsta lui de a fi. Tom Holland e tânăr și părerea mea este că el efectiv a bubuit cu Spider-Man, punct. Adică n-a avut alt film mare care să-l facă absolut. Și bă, nu cred că mi se pare că am văzut mi se pare că a avut ceva teatru recent, dacă nu mă înșel, o piesă de teatru sau ceva de genul ăsta, dar cred că ar fi mai bun pe piese de teatru, spre exemplu, decât ar fi în filme, pentru că nu a demonstrat absolut nimic până acum, mai mult de Spider-Man, adică să fim realiști, da, ne place Spider-Man, mi-a plăcut Spider-Man senzațional, dar nu îl văd la nivelul hai să vorbim de MCU plus Sonyverse, ca să-i băgăm pe toți la grămadă, este cel mai slab actor dintre toți. Da, vorbind dintre toți supereroii, care sunt actorul principal al fiecărui supererou, este cel mai slab dintre toți. E și cel mai tânăr, ok, dar nici nu are cea mai largă perspectivă, să zic așa, nu mi se pare, mai ales că și-a jucat același rol. Și revenind la Uncharted, eu când am jucat Uncharted prima dată, Nathan Drake mi-a inspirat genul ăla de persoană cu umor, dar foarte confident. Sully la fel, era gen wise guy, dar la fel cu cracking humor. Pe de altă parte, ok, eu înțeleg ce au vrut să facă ei, că vor să facă un prequel, dar nimeni nu vrea prequel. Oamenii vor jocurile, oamenii vor ce s-a întâmplat în joc, o poveste bazată pe chestia asta. Și tu vii, eu când am văzut trailerul, bă, Nathan Drake era impunător când îl vedeai. Sully arăta, părea omul ăla wise, știi, cracking jokes, dar wise. Îl văd pe Mark Wahlberg, care mă aștept să bată pe aia prin clubul ăla unde se întâlnesc, care arată ca un golan. Pe Tom Holland, care s-a pierdut de părinți prin clubul ăla. Și apoi îi văd în avionul ăla cum loadout-ul meu din Warzone nu cade pentru că îl țineau ei sus acolo. Și fix, ăsta a fost filmul, adică trailerul, pardon. Mi se pare că o să fie același flop clasic de filme bazate pe jocuri. Pot să-ți spun că o să fie mai bun decât Dragon Ball film. Asta da. Orice e mai bun decât Dragon Ball. Ăla din 2006 sau? Da, cu Justin Chatwin, mizeria aia ordinară. Ăla, da. O să specific că sunt mare fan de Dragon Ball și că ăla a fost cea mai mare abominație făcută vreodată. Cred că unul dintre cele mai proaste filme ever made. În fine, mergem mai departe. Și acum stau să mă gândesc și la Tom Holland. Știi că a avut ieșirea aia acum ceva timp în care a spus că dacă o să joace Spider-Man toată viața a făcut ceva greșit în viață. Și după aia la ceva timp spune n-am mai prelungit contractul pe încă o trilogie. Că mai vrea încă 3 filme și că o să mai facă încă 3 filme. Da. Și 3 filme, asta ar însemna unul apare odată la 2 ani, următorul an nu se filmează Spider-Man, începând din 2024 ar trebui să înceapă să filmeze următorul Spider-Man, producție, post-producție, în 2025 următorul Spider-Man. Apoi încă 2 filme, 2027-2029, mai 2030, să vedem. El deja are 24 ani. Are 24, credeam că are 15. Deci, mai mult ca sigur, dacă mai acceptă să joace Spider-Man, o să ajungă la 30 de ani. Și cine nu ar accepta să joace Spider-Man? Pentru că este unul din cele mai răvnite roluri la Hollywood în momentul de față. Bă, știi bine că eu nu vreau să joc Spider-Man niciodată. La mine e Wolverine, e Venom, eu sunt pe alte... Uite, apropo de asta, că tot ai zis de Wolverine și Venom, știi cine e regizorul la Uncharted?
Nu? E un regizor pe nume Ruben Fleischer? Ceva de genul ăsta. Știi ce filme a mai filmat el? Ce filme a mai regizat el? Un mic film pe nume Venom Ok. și a fost producător la Venom, Let There Be Carnage. Așa. Zombieland. Not bad. Not bad. Dar Nu nici e- bun. Adică e entertainment. E entertaining, Nu e- pardon, dar... Da, nu e așa. Și a fost producător la Gangster Squad. Film care putea să fie mai mult. A venit și a plecat filmul ăsta. N-a rămas Bă, Venom, acum să facem o de-asta, Venom, dar nu prea aș vrea să spun tot în episodul ăsta legat de ce păream despre tot ce înseamnă MCU și Sonyverse, ce înseamnă acum în momentul ăsta, dar o să spun doar atâta, este că Venom 1 este bun pentru un film de văzut duminică seara la ora 8 cu copiii înainte să se culce, că după aia se duc la școală. Iar Venom Let There Be Carnage este una dintre cele mai mari mizerii pe care le-am văzut eu vreodată, eu, și având asta și lângă mine în momentul ăsta, pentru că o citesc acum, fiind fan Venom, adică nu credeți că sunt la nivelul de bă, nu mi-a plăcut mie și e prost filmul. Nu, filmul este mizerabil, este o abominație. E unul din cele mai proaste filme comic book, da. Da. Nu știu dacă e mai prost decât Fantastic Four. Da, bine. O să avem un topic, nu vreau să spoilez acum, să încep să vorbesc de anumite chestii, că o să fie foarte multe, mai ales că acum suntem la început cu podcastul și avem foarte multe idei pe care vrem să le spunem, dar trebuie să le ținem cumva, știi, sub control, ca să le avem la momentul ăla, pentru că ar fi să nu vorbim de foarte multe, ci să facem mai efectiv un episod based on chestia asta, pentru că dacă începem să vorbim de Venom și de tot MCU și Sonyverse și toate astea, o să ne ia ore întregi și să avem un episod strict special pe chestia asta, care probabil că o să urmeze cât de curând. Sigur. Bun. Am vorbit de Tom Holland. Are de demonstrat în opinia mea? Echipa lui a făcut deciziile bune, sincer. Echipa lui, nu știu cine se ocupă de el, dar i-au ales filmele foarte bine. Ce observ că încearcă acum echipa lui să facă este să-l împingă, să-i facă marketingul lui ca actor înspre un actor de un action star. Ceea ce nu-l văd să fie action star. Faptul că e Spider-Man oricum nu e action star, să zici. Spider-Man e acrobatic, nu e action. Da. Adică dacă din ce observ, vor să-l împingă doar spre filme de acțiune, blockbustere mari, cât mai mari. Eu sunt de părere și știi că am și zis că îmi place de el, îmi place cum joacă. El nu e un Henry Cavill. El nu e un Chris Pratt. El nu e un Robert Downey Jr. Să zici că poți să-l vezi în comedie, poți să-l vezi în SF. Chris Pratt, uite, luăm exemplu Chris Pratt. A jucat în ce a jucat? A jucat în serialul ăla când era The Fat Guy. Când era The Fat Guy, exact. Așa, da. În comedie, da? A jucat ca și stai să și caut ca să nu... A fost Star-Lord, ca să o luăm cum s-a lansat el pentru mine, atunci am descoperit efectiv pe el. A fost Star-Lord. A fost ăla care împăia dinozauri. Așa, Parks and Recreation. A fost Jurassic World. Și n-a jucat rău, a jucat bine. Ții minte că a fost în Jurassic World, nu? Spui, da, păi normal că a fost personaj principal, dar și l-a făcut bine. Da, exact. Și a mai fost într-un film pe care l-am văzut noi acum recent. Ultimul film de 2021, The Tomorrow War. The Tomorrow War, care mie mi s-a părut foarte tare filmul. Mi-a plăcut. Și rolul a fost, adică, dacă stăm să comparăm, ai avut un sitcom, că mi se pare că era sitcom, sau oricum era comedie ce a făcut prima dată. Parks and Recreation. Ai Jurassic World, care e action. După aia ai Guardians of the Galaxy, care este un mashup între action comedy. Și ai ultimul film ăsta, Tomorrow's End, sau cum n-ai mai spune? Tomorrow War. Tomorrow War, așa mă rog, în care are un rol, ok, e acțiune, dar filmul e dramatic, adică e o oarecare dramă acolo în filmul ăla. Am mai jucat în Passengers, care e thriller. Thriller, drama. Adică poate, asta vreau să subliniez. E un actor care
poate să oscileze, să aleagă mai multe roluri și în care să fie memorabil. Lucru ce Tom Holland nu l-aș vedea să facă. Băi, Sau, presupun că aflăm în februarie 17, parcă, apare Uncharted. Ăsta e momentul în care și el vede și echipa lui vede și noi vedem dacă poate să se distanțeze de Spider-Man. Dacă poate să fie actor de sine stătător. Nu doar să depindă de Spider-Man și atât. Tom Holland equals Spider-Man. Bă, cam asta a fost, pentru că ăsta e potențialul lui, sincer să fiu, dacă mă întreb pe mine. Am mai jucat în câteva filme care mi-au plăcut, sincer, dar nu au fost bune, nu au fost recepționate bine filmele. El a jucat bine, dar trebuie să ai și star power ca să fii actor mulți ani la Hollywood. Nu poți doar să fii actor. Că actori de calitate și să fie foarte buni la Hollywood sunt mii. Dar trebuie să alegi și un film în care poți să îl duci. Lumea iese de la filmul ăla și să zică, bă, nu mi-a plăcut filmul ăla, dar ai văzut cât de bine a jucat Xulescu? Vreau să-l mai văd în încă 15 filme. Pot să-ți dau contraexemplu aici. Un actor care, ok, nu e cel mai bun actor, dar e foarte carismatic. Am vorbit de el mai devreme. The Rock, dacă mai ții minte, primul lui film Scorpion King a fost o mizerie ordinară. Inclusiv el a jucat deplorabil. De fapt, nu știu dacă ăla a fost primul film, că primul lui feature într-un film a fost În Mumia Revine. De fapt. Și după aceea a apărut Scorpion King. Ăla a fost primul lui film ca și efectiv main character. Dar filmul a fost mizerabil și el a jucat prost. Deși mie mi-a plăcut filmul ca și copil. Că era The Rock, mă uitam la wrestling, îl vedeam pe The Rock acolo, arăta și bine așa cu big guy. Gen, ok, dar filmul, da, asta era din, cum se numește, din The Mummy, unde era grotesc, efectiv. CGI-ul ăla a fost deplorabil, dar și mie mi-a plăcut filmul și în continuare Mumia și Mumia Revine mi se par două filme bune, minus CGI-ul ăla care cred că și eu dacă mă chinui un pic în After Effects îl fac pe ăla. Rick O'Connell, normal. Rick O'Connell cel mai tare. Bă, da, oamenii spuneau că semăn cu el când eram eu mai mic până să am barbă așa. Bun. Ok, mai avem un topic pe seara asta. Ăsta o să fie un pic mai lung, dar stand-alone doar despre ăsta. O să facem așa un open talk, nu o să fie review nimic, o să fie spoilere, deci acum vă anunț. Spoiler alert, se vorbesc spoilere. O să dezbatem un pic Spider-Man No Way Home, intrăm mai în detaliu un pic, ce ne-a plăcut, ce nu ne-a plăcut așa, ce credem că o să urmeze, cum am simțit noi așteptarea filmului. Vreau să menționez că a fost primul film, cel puțin, cred că și la Denis la fel, dacă nu mă înșel, a fost primul film în pandemie sau de la debutul pandemiei pe care l-am văzut la cinema. Și primul lucru pe care vreau să-l spun eu este că printre primele dăți, efectiv, am fost foarte, foarte mândru de sala de cinema în care am fost, în care am văzut că publicul român cumva n-aș vrea să spun maturizat, că nu e un cuvânt bun, dar a început să înțeleagă efectiv care este toată faza asta cu Marvel, cu MCU, au început să înțeleagă comics, poate am nimerit noi și la premieră sau la avantpremieră, nu știu dacă era premieră sau avantpremieră când am fost și poate că erau die-hard fans și atâta, dar oamenii din sală nu au vorbit, au aplaudat de foarte multe ori, pentru că aveai ce să aplauzi, au avut urletul ăla de plăcere, știi, când vedeau ce se întâmplă pe ecran. Și au văzut, se vede că au văzut înainte și că sunt fani. Nu doar au venit la film că scrie omul pe Young. Și surpriza mea cea mai mare referitor la asta a fost momentul în care, ca o paranteză, eu personal am evitat absolut tot ce se poate cu Spider-Man. Tot, pentru că vreau să fiu surprins. Nu știam nimic. Băi, nimic. Deci, efectiv, am închis tot, nu știam nimic. Având în vedere că nu mai am Facebook deja de un an și ceva în momentul ăsta, mi-a fost ușor pe partea asta, mi-a fost mai greu pe Instagram. Dar, în fine, am evitat tot și atâta. Am văzut primul trailer și atâta. Aia a fost. Și la primul trailer se vorbea de Daredevil, de Charlie Cox, dar nu era nimic sigur în momentul ăla. În fine, cert este că în momentul în care apare Charlie Cox, da, apare, am spus spoiler alert mai devreme, deci așa. E vina lor acum dacă au rămas. În momentul în care a apărut Charlie Cox, efectiv sala a luat o raznă. Și atunci am realizat, inclusiv eu, dar atunci am realizat că, bă, oamenii ăștia
înțeleg despre ce e vorba în filmul ăsta. Și nu doar despre ce e vorba în filmul ăsta, ci înțeleg efectiv universul în sine, care leagă absolut totul. Deci asta am început să spun legat de sală, de public, de absolut tot, chiar mi s-a părut super ok. Copiii, inclusiv, nu erau genul ăla de copii care omul paiangă pe sus, omul paiangă pe jos. Nu. Cumva o maturitate a oamenilor la cinema, ce am văzut acum. Ok, nu cred că s-au schimbat oamenii foarte mult în 2 ani, mai ales că majoritatea au stat în casă, dar m-au convins pe partea asta că cumva publicul român a ajuns să înțeleagă genul ăsta de filme, în care, ok, nu sunt capodopere, nu sunt nu știu, n-ai un Citizen Kane aici, spre exemplu, dar oricum sunt niște filme bune. Publicul român mai trebuie să-mi demonstreze un pic la capitolul horror, dar asta e altă situație. În rest, ce pot să spun eu despre Spider-Man momentan? Bă, m-a surprins plăcut din absolut toate punctele de vedere. Deci nu știu dacă am două probleme cu Spider-Man, una mare rău de tot, de nici știe care m-a scos un pic din film. Dar în rest filmul chiar mi s-a părut foarte, foarte ok. De la CGI, la cum e filmat, la interacțiunea personajelor, la muzica care era, SFX-uri, mi se pare că absolut tot a fost făcut perfect în filmul ăsta, pe partea asta. Story-wise, cred că există o mică problemă. Hear me out aici. Povestea în sine e relativ generică și banală și impactul nu ar fi fost la atât de mare dacă nu ar fi fost și Andrew Garfield și Tobey Maguire în filmul ăsta. Da. De acord. Asta este unul e downgrade-ul ăla mai mic la film, după părerea mea, știi, în care mi se pare că story-ul nu excelează neapărat, e relativ generic și banal pe alocuri, dar apelând la nostalgia oamenilor, a rupt din perspectiva asta. De acord, sunt total de acord. Ce nu au avut, ce a lipsit ca și o poveste întreagă, completă, au salvat prin aducând pe Dr. Octopus, pe The Lizard, apelând la nostalgia noastră, Electro, Goblin, exact. A fost o mișcare bună. Eu cred că a fost cel mai bun film pe care ar fi putut să-l facă în momentul ăsta. Nu cred că ar exista acum altă poveste pe care ar fi putut să o aleagă să fie mai bună decât asta. Te referi la Spider-Man strict sau Spider-Man strict. Ok. Se încheie trilogia lui Tom Holland. Mai ales după succesul de la Into the Spider-Verse. Da. Și absolut tot, da, cred că e varianta perfectă și nu doar atâta, ci Marvel în momentul ăsta, MCU, Marvel, Disney, au revitalizat Sony-versul mai exact. E cel mai profitabil film al lui Sony din istorie. Spider-Man Far No Way Home. Cel dinaintea lui era Spider-Man Far From Home, cel mai profitabil film al lui Sony. Deci toate practic s-au detonat. Da. Să-i mulțumească lui Kevin Feige, pentru că n-ar fi ajuns aici. N-ar fi ajuns. M-am uitat înainte să începem, m-am uitat la box office-ul la celelalte filme. Asta incluzând Tobey Maguire, Andrew Garfield. Niciunul n-a depășit 1 miliard. Asta este primul film al lui Tobey Maguire care depășește 1 miliard la box office. Și vreau să mai punctez o chestie aici, că ai spus bine, nu știu dacă ți-ai ales cuvintele sau le-ai nimerit, primul film al lui Tobey Maguire. Bă, nu e rău cum ți-ai ales cuvintele, pentru că deși noi ne-am așteptat la cameo, știi, de la amândoi Spider-Man-ii, bă, au avut rol întreg, au avut rol, gen, ok, nu a fost rolul principal, dar rolul secundar l-au avut. Aș spune chiar că era o limită de rol principal și secundar. Da, au avut 40 de minute de screen time? Cred, pe acolo? Cred cam așa cred. Poate mai mult, poate mai puțin, nu știu, dar rolul a fost acolo.
Au reușit să-i aducă pe cei doi, au reușit să-i țină pe ecran 40 de minute și totuși este filmul lui Tom Holland. Totuși este trilogia lui Tom Holland, totuși nu i-au luat lui Tom Holland Spotlight-ul. prin planul, ca să zic așa. Exact. Pe de altă parte, îmi place ca și villain că l-au conturat foarte bine pe William the Friend și Green Goblin chiar a fost un... oricum nu mă așteptam la mai puțin de la el. Yes. Deci chiar nu mă așteptam la mai puțin de la el. A fost senzațional. Alfred Molina a fost extraordinar. Mi-a plăcut super mult faptul gen Dr. Octopus al lui a fost senzațional. Adică cumva empatic, știi, îți trimitea vibe-ul ăla, empatiza cumva cu tine și empatizai efectiv. Deci puteai să empatizezi cu caracterul lui. Chestie pe care nu pot să o spun neapărat despre Electro. Electro a apărut genul ăla de personaj cumva... nu știu cum să explic. Vrea să... Mă rog, pe principiu care era și în Spider-Man 2. A vrut să dovedească ceva și tot încercat chestia asta, dar el era un mic loser, de fapt. Dar Spotlight-ul... la fel poți să empatizezi și cu The Sandman, care omul doar vrea să se întoarcă acasă la fisa. Da. Dar cel mai mult Green Goblin chiar este true villain. El este villain de la început până la sfârșit. Este efectiv the embodiment of a perfect villain, cum e făcut, din toate punctele de vedere. În MCU, ce am văzut până acum, Thanos mi se pare cel mai complet villain. Iar după el, eu din ce am observat și din ce am văzut și acum fiindcă este și sunt și villainii de acum în MCU, pentru că acum oficial Spider-Man 1 al lui Sam Raimi este primul film din MCU, nu Iron Man. Goblin mi se pare foarte, foarte, foarte bine conturat, realizat și jucat. Clar. Bă, uite că ai pus o problemă acum pe care eu n-am gândit-o. Și cred că am putea chiar să facem un episod la un dat să o avem în discuție despre cei mai buni villaini de la Marvel, în opinia noastră, bineînțeles. Pentru că Thanos, ok, da, e cel mai bine conturat personaj negativ, dar el avea o filozofie în spate. Green Goblin e evil. Da, e pur și simplu evil. Și dacă stau să mă gândesc la cei mai... Adică, cred că o să stau să mă gândesc la un moment dat și să facem un episod pe tema asta, pentru că chiar sunt curios, pentru că nu știu dacă am stat să mă gândesc foarte mult pe chestia asta. Dar sunt câțiva villaini în MCU care sunt useless, dar sunt câțiva care sunt ok. Facem episod despre asta pentru că simt că sunt... Avem norocul că trăim într-o eră în care deja am ajuns la al 27-lea, dacă nu mă înșel, film MCU sau 28, nu știu exact. Ajungem la 30 de filme Marvel. Avem material de unde să putem să vedem cum sunt unele personaje conturate, care sunt cele mai bune personaje conturate. Pentru că filmele comic book nu mai sunt cum, sau nu au fost niciodată oricum cum multe persoane credeau. Ele pot fi considerate ca niște basme, ca niște filme de la care poți să înveți ceva, să ai cele făcute bine, cum ar fi Spider-Man. Drept și ce îi spune, mă rog, aici îi spune Aunt May, ce îi spune de obicei Uncle Ben lui Peter Parker, with great power comes great responsibility. Despre asta este vorba în film. Dacă poți să ajuți pe cineva care are nevoie, fă-o fără să te aștepți la un câștig. Despre asta este vorba în Spider-Man. Ca să o reducem la cât mai simplu. Bă, da. În același timp avem villain de la DC care vor să ia niște cutii. Bă, nu sunt de condamnat nici villainii de la DC. Pentru că villainii de la DC și în general personajele negative din DC de foarte multe ori sunt evil just to be evil. Adică nu au neapărat o filozofie în spate. Ok, villainii din câte știu eu, din cât am citit mai mult Marvel la viața mea decât DC, villainii lui Batman au avut întotdeauna o filozofie în spate. Inclusiv Batman a avut o filozofie. Și aici iarăși am putea să facem o paralelă, să ne gândim dacă supereroii din DC sunt cu adevărat supereroi
Sau supereroi din Marvel sunt cu adevărat supereroi. Pentru că în DC avem de-a face cu eroi care chiar au puteri, sunt superhero și aia sunt și aia fac, punct. Minus Bruce Wayne, care e și genius, billionaire, playboy, filantropist, da, știu, dar e fix același lucru. Pe de altă parte, în Marvel, majoritatea eroilor au și o viață socială, mai ales Spider-Man. De asta Spider-Man empatizează foarte mult cu omul de rând. Și de asta Spider-Man în sine a fost până și filmele lui Andrew Garfield, cred că până la un anumit nivel empatizai cu personajul. Au fost proscrise, dar asta nu înseamnă că personajul nu a fost bine conturat. Asta a fost problema. Cel puțin Spider-Man 2, în care au vrut să meargă pe storyline-ul lui... Vorbesc de Amazing Spider-Man 2, care au vrut să meargă pe storyline-ul lui Gwen Stacy, a fost foarte, foarte grăbiți. Îl aruncă pe Harry Osborn out of nowhere. Aparent era prieten cu Peter Parker de 50 de ani, dar tu nu l-ai văzut niciodată și nici măcar nu s-a specificat de el. S-a întors prietenul meu, se transformă în Green Goblin, o omoară pe aia, îi rupe spatele și gata, se termină filmul. Also make The Amazing Spider-Man 3. Da, o să urmeze și că tot ai ajuns la The Amazing Spider-Man 3, vreau să punctez un lucru care nu mi-a plăcut în No Way Home. Nu mi-a plăcut pentru că sunt fan Venom și după toată mizeria aia de Let There Be Carnage al lui Venom și când ai post-creditul în care el e teleportat în MCU, mă așteptam măcar un cameo să văd cu el. Adică în climaxul ăla din 3 să apară cumva acolo, nu știu, măcar passing by, gen, știi? Dar el e beat mort pe o insulă tropicală și vrea să se ducă să nuate dezbrăcat în apă și se teleportează înapoi în Sonyverse, lăsând în spate o bucată de simbiot. Deci aia a fost dezamăgirea mea cea mai mare în momentul ăla. Deci pentru mine faptul că Venom a fost așa un false advertising, mie personal, ca și fan Venom mai ales, nu, acolo m-a rupt un pic. Dar cu ocazia asta, ca să răspund am văzut că erau foarte mulți oameni, inclusiv cunoscuți de-ai mei, care spuneau că ei nu înțeleg de ce Venom a ajuns în MCU, pentru că teoretic trebuia să ajungă decât vilanii care îl cunoșteau pe Peter Parker. Aici e o chestie care e stabilită în comic book-ul din 2018, în run-ul lui Venom, care este unul dintre cele mai bune run-uri Venom ever made, în care practic e cumva explicată și în film fix înainte, în momentul ăla, când Venom îi spune lui Eddie Brock că a văzut multe lumi și chestii de genul ăsta. Ideea este că simbioții au un hive mastermind. Și practic Venomul din universul MCU, Venomul din universul lui Sony, primul, Spider-Man, el s-a cuplat cu Spider-Man. Au făcut simbioza. Și atunci simbiotul în sine, Venom, a transmis informația asta în absolut toate multiversurile. Și de-aia Venom a știut cine e. Venom știa cine e Spider-Man, nu Eddie Brock. Eddie Brock nu știa. Și de-aia a ajuns și el acolo. Asta vreau să punctez un pic, pentru că mulți oameni nu știau de ce a ajuns el acolo. Adică nu e un plot hole sau ceva de genul ăsta, n-a fost pus doar să fie pus. A fost pentru că simbioții sunt niște șmecheri, mai pe scurt, și au transced multiversul. Da. Eu știi ce problemă Vorbești și tu mai aproape de microfon, că nu te aud spectatorii ăștia. Eu știi ce problemă am avut cu No Way Home? Pe care nu credeam că aș fi avut-o, dar o am, fiindcă am văzut-o pe Instagram. Tot plotul este că Peter Parker se duce la Doctor Strange să-l roage să facă o vrajă astfel încât tot să uite că Mysterio i-a divulgat identitatea. Da? Ok. Și am văzut o postare pe Instagram, tot așa, se duce Peter Parker la Doctor Strange și îl roagă altceva. Îl roagă să facă pe toți să uite că a existat Mysterio. Astfel încât dacă n-a existat Mysterio, nu s-a întâmplat nimic. Și pe aceea Doctor Strange zice ok și pe aceea arată în crediți la Doctor Strange. Ăsta am plot hole-ul care mi se pare foarte, foarte, foarte mare. Aș putea să zic că ok, dar altfel nu s-ar fi făcut filmul. Prefer să fie scris un pic mai bine de atât și să se facă filmul. Nu, aici cred că era un plot hole pentru că
Adică nu, cred că dacă ar fi fost asta, ok, ar fi uitat toată omenirea de Mysterio și că Spider-Man e Peter Parker. În schimb, oamenii care știau cine e Peter Parker dinainte de asta, tot ar fi știut cine e. Înțelegi ce vreau să spun? Pentru că, practic, el a fost demascat de către Mysterio în fața lumii. Dar Nick Fury știa cine e, spre exemplu, și nu doar Nick Fury știa cine e. Ține cont că, de fapt, el în Far From Home, el nu vorbește cu Nick Fury, el vorbește cu The Skrulls. Da. Și ține cont că ne îndreptăm spre un Secret Invasion, așa cumva. Deci, practic, o planetă întreagă de Skrull ar fi știut cine e Peter Parker odată. Happy știa cine e, adică erau încă foarte mulți oameni care știau cine e Peter Parker. Inclusiv tot Shield-ul ce a mai rămas din el. Adică mă gândesc că de asta au mers pe chestia asta. Încerc să nu văd ca un plot hole, ci că el a încercat cumva partea asta. Și până la urmă trebuie să mă gândești la mintea aia de copil pe care o are el și a încercat ce i-a venit în moment, adică să empatizezi un pic cu el, cum ar fi gândit el ca și personaj. Apropo de Secret Wars, care urmează să fie și a fost... ai văzut prima imagine cu... De fapt, Secret Invasion, nu e Secret Wars. Ia zi. Că sunt două chestii diferite. Secret Wars și Secret Invasion sunt două chestii diferite. Eu știu că Secret Wars e confirmat. Secret Invasion. Deci ei merg pe storyline-ul de Secret Wars. Dacă țin bine minte, Secret Wars este vorba despre... dar nu mai știu cine, cum îl cheamă. Era mai mic când am citit toate astea. E un Supreme Entity, o chestie de genul ăsta, care adună mai mulți eroi să facă o bătaie generală între ei. Și atunci, în comic book-uri, Spider-Man ia prima dată contact cu Venom, spre exemplu. Atunci se gândesc ei. The Beyonder sau ceva de genul. Da, parcă The Beyonder, nu mai știu, da. Da, și îi cheamă pe o planetă să se bată între ei. Din ce am văzut, dar uite, la următorul video o să putem să confirmăm lucrul ăsta, o să ne mai uităm. Eu știu că Secret Wars a confirmat Kevin Feige și știu că e și prima imagine cu Nick Fury în Secret Wars. În Secret Wars am avea șanse iarăși să-l vedem pe Andrew Garfield și pe Spider-Man împreună și de ce nu și pe Venom de data asta. Și Tobey Maguire am înțeles că are niște scene în Doctor Strange, The Multiverse of Madness. Adică nu este ultima oară când nu vedem Spider-Man, pentru că de ce ar fi ultima oară când... apropo, cât noi am discutat aici, am dat un refresh la box office, la Spider-Man, a ajuns la 1.400 milioane. Spider-Man e filmul care n-avea cum să flopuiască. Și nu este released în China, încă. Sau, nu știu dacă va fi. Da, acum nu înțeleg ce vrea să facă China. Acum, să ți-o zic sincer, spre exemplu, faptul că multe dintre filmele făcute de America nu mai sunt released în China, chiar mi-am luat speranțele de la un sequel la Warcraft, The Movie, pentru că fanbase-ul principal de acolo vine. Să ținem cont că Warcraft la momentul ăla a lovit pe box office din China, acolo a fost grosul. Noroc cu China, că altfel ar fi fost flop. Altfel ar fi fost un mare flop, exact. El a ieșit pe profit fix datorită Chinei și filmele cu supereroi au căpătat un avantaj acum, au prins un buff de ăsta. Dar nu știu ce se întâmplă despre filmele filme noi sau reboot-uri, ce vor să mai scoată, în care nu o să mai fie released în China. Pentru că China a fost întotdeauna un aducător de bani, să zic așa, pentru cinematografia americană. E un market foarte mare. Foarte mare. Sunt foarte mulți care acolo într-adevăr, Marvel, DC și supereroii sunt la un alt nivel față de Europa. Noi aici în Europa îi privim, mă refer la marea masă, îi privim ca pur și simplu niște desene animate și atât. Însă în China... mai ales cel puțin noi din cultura estică, să zic așa. Da. Însă în China și în Japonia și în țările asiatice, astea sunt văzute ca și nivel de artă. Nivel de artă ca, nu știu, orice scriere, orice tablou, orice pictură ar însemna artă.
Bine, ar fi cazul să înțeleagă și europenii din Est că genul ăsta, filmele, jocurile, muzica sunt forme de artă care în momentul ăsta nu doar că sunt forme de artă, să zic așa, generează bani, adică sunt o industrie efectiv completă în momentul ăsta, ceea ce în estul Europei încă oamenii nu prea înțeleg chestia asta, încă suntem în creștere, pot să spun, dar încă suntem așa un pic nostalgici după filmele cu Stallone, unde, să nu mă înțelegeți greșit, mie îmi place super mult de Stallone, dar nu putem să rămânem acolo. Adică Faptul că dacă spui că vrei să te duci să vezi un film cu Spider-Man, să zic, sau cu Batman, sau cu așa, nu înseamnă că ești încă infantil. Nu înseamnă că nu știi artă, nu înseamnă că nu poți să apreciezi artă, nu înseamnă că nu poți să apreciezi un film suedez, nordic, de la von Trier sau italian. Lars von Trier, Antichrist și atâta, că restul... Da, mie nu mi-a plăcut nici... cum se numește? Și Antichrist-ul din Fomenia, cred că vrei să spui. Nu mi-a plăcut deloc. În fine, nu înseamnă că nu știi sau nu ești capabil să înțelegi mai mult decât atât. Însă, mulți dintre noi, mai ales cei care trăim în Europa asta postcomunistă, vrem când mergem la film pentru 2 ore, să scăpăm de grijile pe care le avem, de ratele la bancă pe care trebuie să le plătim mâine, de nu știu cu ce o să plătesc la gaze, poi mâine nu știu ce o să fac așa. Preferăm 2 ore la film să trăiesc într-o lume fantastică în care îmi uit grijile și în care pot să mă transpun în pielea personajului. Dacă personajul acela e Spider-Man, țese pânză și se cațără pe pereți, atunci foarte bine. Nu prea vrem să vedem iarăși un film în care personajul trece prin greutăți, are probleme, are griji, pentru că cumva adaugă peste grijile noastre. Indiferent dacă e o poveste bună sau proastă, poate să fie, e și mai rău dacă e o poveste bună de viață, pentru că ne băgăm atât de mult în filmul respectiv, încât îi preluăm și grijile personajului. Bă, referitor la asta, și o să spun asta și o să închei cu chestia asta, că tot am vorbit așa. BoJack Horseman este un serial animat. Lui Denis i-am spus, nu s-a uitat până acum deloc. I-am spus să se uite pentru că, și nu sunt singurul. Asta, am crezut că sunt singurul, dar bineînțeles că pe o planetă cu 7-8 miliarde de oameni nu e singurul niciodată. BoJack Horseman e fix ce a spus Denis acum. Chiar dacă e un serial animat cu animale antropomorfe și chestii de genul ăsta, este un serial atât de real încât te rupe în două. Și singurul exemplu pe care pot să-l dau, care îmi vine în cap, nu, sunt multe exemple, dar cel mai concret este, ca o paranteză, eu nu am terminat nici până acum serialul pentru că după fiecare episod sau sezon trebuie să-mi iau pauză pentru că mă distruge mental. Și este un episod la un moment dat, spre exemplu, nu o să-i dau numele episodului, tot ce vreau să spun din episodul ăla este că în episodul respectiv BoJack Horseman avea fix aceleași aspirații ca ale mele, ca om, și toate dau rateu și sunt în așa fel de bine transpuse încât după ce s-a terminat episodul, 50 minute stai și mă uitam la ecran și eram, eu ce fac cu viața mea mai departe? Și acum stai să te gândești de multe ori dacă genul ăsta de seriale este benefic, este bun sau nu este. Dar încă n-am găsit răspunsul la întrebarea asta. Cred că pe o oarecare măsură este, într-o oarecare măsură nu este. Te ajută să conștientizezi niște chestii. Sunt de acord cu tine. La fel sunt și eu cu un serial pe Netflix, se numește Afterlife, regizat și scris de Ricky Gervais. Sunt fan de Ricky Gervais. E la fel, merită văzut, e trist. Fiecare final de episod el încearcă să se sinucidă. I-a murit nevasta, care era cel mai bun prieten și erau atât de strânși, iar el nu vede ce să facă mai departe cu viața lui pentru că e dor de ea. Deci sunt filme foarte bune, cum ai spus și tu, serialul BoJack, care eu nu m-am uitat pentru că da, e un asta, cal, știu, este un cal. Nu e vorba de asta. Nu vreau să mai plâng. Da, nu te rup în două. Deci pe mine m-a distrus. Și eu nu mă distrug la serial, deci eu nu mă distrug la filme. Am plâns la King Kong, da, recunosc.
De asta nu mă uit la Marley and Me și la filme cu animale. Nu, se termină. Hachiko. Și la Midnight Mass, uite, o să vorbim și despre Midnight Mass și despre multe seriale și ce ne place nouă, dar și la Midnight Mass când moare câinele. Bă, da, și țin minte că atunci când moare câinele mă uitam și câinele meu stătea pe canapea, acum doarme prin altă parte prin casă și efectiv m-a rupt în două, mă uitam la el și am luat câinele în brațe și l-am strâns eu de gât, efectiv, în momentul ăla. Deci, da. Da, păi mai avem ceva de adăugat pentru acest prim episod? Sperăm că v-ați uitat până la final, sperăm că ați fost alături de noi. Știu că de foarte multe ori o luăm pe arătură și începem să vorbim despre multe alte lucruri, dar asta este frumusețea filmelor, că discuțiile sunt interminabile și pentru fani ai filmelor, cinefili ce suntem și sperăm că sunteți și voi care vă uitați la noi, pe noi niciodată nu ne plictisesc discuțiile despre filme, orice ar fi, ce ar fi ele. Sperăm să fiți aici și data viitoare. Noi nu o să ne oprim aici, o să urmeze niște proiecte, niște altfel de videouri, o să avem review-uri de filme, o să avem open discussion, sper să facem și niște live-uri cu voi în care puteți să ne dați întrebările. Cum am mai spus, scrieți-ne și jos în comentarii, dați-ne ce întrebări aveți, ce gânduri aveți despre podcast. Noi o să mai avem și multe alte, ce nu putem să vorbim chiar acum, multe alte idei pe care încercăm să le transpunem în video cât mai curând. Oricum, anul 2022 o să fie destul de plin din punct de vedere al podcastului despre filme. Știri o să fie oricum în continuu. Da. Nu mai am ce să adaug, că ai spus tu de fapt tot. Dacă mi-ar fi să adaug ceva este să... Dacă aveți recomandări cum să mai modificăm podcastul sau despre ce ați vrea să vorbim sau chestii de genul ăsta, lăsați în comentarii. La fel puteți să ne puneți, o să avem la un moment dat, începem cu niște secțiuni de Q&A, puteți să ne puneți orice întrebare vreți, inclusiv ce culoare au șosetele mele, o să răspund și la ele, adică nu e problemă. Ai cu Spider-Man unele, eu vreau să-mi iau cu Batman, dar n-am găsit. As a matter of fact... Ce? Venom? Ce? Spider-Man. Da, deci cam astea sunt proiecte, sunt multe, să sperăm că o să ne meargă bine, vrem să mergem foarte mult pe chestia asta. Nu vreau să divulg multe dintre proiectele pe care vrem să le punem la cale, tocmai pentru că nu știm cum să le facem încă, de-aia n-aș vrea să dau niște speranțe false, dar tot ce pot să spun este că poate la un moment dat o să ne și jucăm puțin împreună cu toții. Ne diversificăm un pic. Da, o să vedem. Momentan ăsta a fost începutul, primul episod. Să sperăm că per total o să meargă bine. Și da, cam atât. Altceva nu știu să mai zic. În afară de că vă pup și vă salut. Mulțumim că ați fost alături de noi. Ne vedem data viitoare. Până atunci, la cât mai multe filme. Peace out!